Care este mesajul? Thank God, my dear. Un restaurant, 2 banchete curbe, o masă. Cine a comandat rața? Rața e pentru mine. Ba nu. Ba nu, atunci pentru cine? Pentru mine. Păi și eu ce mănânc? Ziceam că mănânc rață. Dar rața e pentru mine. Fiți bun. Pui pentru doamna, pentru soția mea, cotlet pentru mine. Pui pentru doamna? Mulțumesc frumos. Și cotletul pentru cine? Fii amabil, pentru mine. Așa, frascati pentru doamne. Și valpolicela pentru mine. Și pentru mine. Mie ce-mi dai? Ce-am comandat? Habar n-am ce-am comandat. Ce contează, ce important? Dar cum ce contează? Pentru mine contează, firea să fie. Oso buco. O să ce? Buco. E o mâncare italienească mai veche. Dar știu că oso e un cuvânt italienesc. Și știu și ce înseamnă. Buco înseamnă buci. Să mă apuci. Serios? Buco înseamnă buci? Nu știu că așa îi zice în italiană. Da, dar cum se zice la găoază pe italienește? La mulți ani. Julie Lambert, la mulți ani. Noroc. Noroc, noroc. Noroc. O altă masă. Ei cred în mine. Cine? Ei? Cum cine? Ei cred. Ah, da? Da, cred în mine, au încredere în mine, investesc în mine, în priceperea mea, cred în mine. Ascultă-mă, te cred, sincer te cred, realmente sincer. Sunt convinsă că ei cred în tine și au dreptate să creadă în tine. Vreau să spun, ascultă-mă, vreau să fii bogat, crede-mă, vreau să fii bogat ca să-mi poți cumpăra case și chiloți și să știu că mă iubești cu adevărat. Era o simplă secretară, asta e tot ce era, nimic mai mult. Ca și mine. Mai cum adică? Ce vrei să spui ca și tine? N-are nimic din tine. Și eu am fost secretară, nu? Nu, altă treabă, astea sunt curviștine. Toate secretarele astea sunt la fel, sunt niște curviștine. Exact ca politicienii. Avide de putere, când pun mâna pe o fărâmă de putere, țin cu dinții de ea, se duc acasă, se agață de telefon, talapala, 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 țaca, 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 și dau drumul în urechile prietenilor, râd de să prăpădesc. Ha, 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 ha. Ascultă ce spun eu. Eu sunt un om onest. Nu găsești mulți ca mine. Am căzut în capcană, am recunoscut. Mă învârtea pe degetul cel mic, vâși, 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 vâși. Eu credeam că învârteai tu pe deștul tău mic. N-ai idee de ce sunt în stare muierile astea, secretarele. Ba, cred că știu. Ba, nu știi. Ba, știu. Adică cum știi? M-am nimerit și eu de câteva ori în spatele unor fișiere. Cum? La vremea mea, pe când eram o secretară tinerică și durdulie, știu cum arată spatele unui fișier. Știi? Ei, da. Ascultă-mă, și eu aș investi în tine dacă aș avea banii mei. Și știi de ce? Pentru că eu cred în tine. Auzi, și povestea asta cu fișierele, ha? S-a întâmplat pe vremea când eram o secretară tinerică și durdulie. Acum nici nu s-ar mai pune problemă. Necazul cu mine era că mă excitam foarte ușor, știi? Excitarea lor mă excita teribil și pe mine. Dar acum n-aș mai face așa ceva. Acum sunt o femeie matură, nu sunt o gâsculiță, o fetișcană prostuță și zăpăucă, o trufandaz văpăiată, o ștrengăriță zurlie care abia deci ținea râsul. Uneori n-aveam răbdare nici să fug de la un fișier la altul, așa de excitată eram, și de durdulie și de zglobie. Eram grozavă, ce mai? Bărbații pur și simplu nu-și puteau dezlipi mâinile de pe mine și îmi cereau să fac tot felul de chestii scandaloase. Dar să ne întoarcem la probleme mai importante. Au dreptate să creadă în tine. De ce să nu creadă în tine? Prima masă.
I-am spus mereu, dar nu mă ascultă. Îi spun într-una și nu mă ascultă. Adică pur și simplu nu ascultă? Nu, îi repet într-una. Mă, de ce nu ți asculți nevasta? Doar îți stă alături la bine și la rău? Ai aici de față o soție devotată. E un lucru pe care nu trebuie să-l uiți. Unde am o soție devotată? Aici, la masa asta. Am una și sub masă, pe cuvântul meu. Doamne, chiar că e devotată și sub masă. Întotdeauna a fost. Nici nu o să-ți vine să De crezi. ce nu te duci tu să comanzi o mașină nouă și să intri cu ea într-un zid? Mă iubește. Nu te iubește pe tine, iubește mașinile noi. Cu scaune din piele moale. Era pe vremuri un cântec. Cum suna? Vâmbap, varâmbap, nu-i drăguță, nu-i drăguță, când se plimbă pe străduță, cu țâțele aproape goale și un șezut din piele moale. E un cântec foarte frumos. Întotdeauna mi-a plăcut cântecul ăsta și știi de ce? Știi de ce? De ce? E un cântec popular, tradițional. Are stil. Tradiție și stil. Ceea ce nu întâlnești la tot pasul. Să știi. Da. Hei, Matt, Ce? e ceva în neregulă cu sticla asta. Ce cu ea? E goală. Chelner? A doua masă. Bine, spune-mi, crezi că eu am un caracter frumos? Da, cred că da. Cred că da, mă rog. Vreau să spun. Cred că ai putea avea un caracter frumos. Necazul e că nu ai caracter deloc. Dacă stai să te gândești, doar să spun ca atare. Asta e problema. Ca atare? Da, problema e că nu ai caracter deloc, nu așa? Caracter ca atare, în fond. Da, în locul tău mi-aș face griji. De exemplu, uite-te la mine, nici eu nu am caracter deloc. Sunt o trestie. O trestie în vânt, nu-i așa? Știi că asta sunt, o trestie în vânt. Oh, ești o curvă. O curvă în vânt. Un vânt care îți ridică fusta. Adevărat? De unde știi? Cum de cunoști senzația? N-aș fi crezut că bărbații pot cunoaște asemenea lucruri, pentru că bărbații nu poartă fustă. Deci nu credeam că poți înțelege ce simte o fată când vântul îi ridică fusta, pentru că bărbații nu poartă fustă. Oh, ești o putoare. Hai, nu-și chiar așa. Ba da, ești o putoare. Dumnezeule mare, chiar sunt? Da, asta ești de fapt. De adevăratele? Oh, da, ești de adevăratele. Au, hei, Prima masă. Ia, și cum e celălalt cântec pe care îl știi? Spală-mă în apă. Cel de care ai spus că e clasic. Spală-mă în apa soioasă în care ți-ai spălat fica jegoasă. Ăsta e. Julie, îl știai? Nu face parte din repertoriul meu, dragă. Ăsta e cel mai bun restaurant din oraș. Așa se spune. Așa se spune. Cina asta e un căcat. Știi câți bani am făcut eu anul trecut? Știu că cina asta e chiar un căcat. Un căcat de cină. Maică s-a mă ura. Din clipa în care m-a văzut, m-a urât. Odată nu mi-a dat un cadou cât timp a trăit. Nimic. Nu mi-ar fi dat nici mucii din nas. Știu. Nici mucii din nas, zăuaș. Toate soacrele la fel. Își iubesc fiii, își iubesc băieții. Și nu le place ca fiilor să-și o tragă cu alte femei, nu așa? Categoric. Toate mamele vor ca fiii lor să-și o tragă singuri. Nu, să-și o tragă cu mamele lor. Toate mamele... Toate mamele vor să fie regulate de fiii lor. Sau să se reguleze singuri. Nu, ai înțeles pe dos. Cum e? Toate mamele vor să fie regulate de fiii lor. Stai puțin. Nu, părerea mea e că... Nu. Ce vârstă trebuie să ai ca să fii... Ca să fii ce, dragă? Ca să fii regulat de mama. Orice vârstă! Orice vârstă! Cum ți-a plăcut cina, scumpo?
N-am fost impresionată. N-ai fost impresionată. Mă duc la cel mai bun restaurant din oraș, mă costă o avere și ea nu e impresionată. Păi, nu uita că e aniversarea voastră. Nu uita, de asta suntem aici. Da, ce aniversare? Aniversarea zilei voastre de nuntă. Dar cel mai scump restaurant din oraș, Băgala și Măsa, și ea nu-i impresionată. Nu. De masă se apropie Richard, patronul restaurantului. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara, Richard. Ce mai faci? Foarte, foarte bine. Ați fost la o piesă de teatru? La un balet. Ah, la balet. Ce a fost? Uite, asta e o întrebare a naibii de La bună. la care nimeni n-ar putea să răspundă. A fost reușit? Incredibil. Ce balet? Și nimeni nu putea să ia notele de sus. Nimeni. E posibil așa ceva? Cina v-a plăcut? Prima întâi polită cu aur. Delicioasă. Dar soția mea nu a fost impresionată. Zău? Mie mi-a plăcut chelnerul. Care din ei? Cel cu suspensorul căptușit cu blană. Dar la micul dejun îl scoate. Ceea ce tu nu faci. Ce plăcut să vă văd pe toți împreună. Nu am fost impresionată de mâncare. Adevărat. Așa a spus. A fost de părere că mâncarea era uscată ca praful. A spus... Ce ai spus, scumpă? Ea e sora mea. A spus că ea ar putea găti mult mai bine cu o mână băgată între pulpe. A spus, zău, așa că ea ar putea prepara un sos mult mai bun decât cel din farfurie dacă s-ar pișa în el. Nu cred că glumea. Ea e sora mea, am cunoscut-o toată viața. Toată viața mea, de când eram două fetițe inocente. Întreaga noastră viață, de pe când eram bebelușe, când stăteam în camera copiilor și ascultam cum mama îl ciomăgea pe tata de scotea untul din el. A doua zi am văzut sânge pe așternut. Așa am fost crescută de surioara mea și cu mine și ea ar fi putut prepara un sos mai bun decât ăsta al tău, dacă s-ar fi pișat în el. Richard, ești tare drăguț că ai venit să stai la masa noastră. Da, Tare drăguț. Da. E drăguț că ai venit la masa noastră. Drăguț. Realmente drăguț. Vă mulțumesc. Pot să-ți mulțumesc? Pot să-ți mulțumesc personal? Aș vrea să-ți mulțumesc în felul meu special. Mă rog, mulțumesc. Nu, aș vrea să-ți mulțumesc într-adevăr într-un fel foarte personal. Dorește să-ți ofere mulțumirile ei personale. Îmi dai voie să te sărut? Aș dori să te sărut pe gură. Nu stim. Și eu aș dori să-l sărut pe gură, pentru că am fost calomniată, am fost fals interpretată. N-am spus niciun moment că nu-mi place sosul tău. Ador sosul tău. Nu putem să-l sărutăm amândouă pe gură în același timp. Puteți să-l gâdilați cu o pană în cur. Sunt atât de bucuros, realmente bucuros. Sper să ne mai vedem în seara asta. Un tip fermecător. Păi de asta restaurantul lui e cel mai bun și cel mai scump din întreaga Europa, pentru că insistă să respecte standardele cele mai bune. Insistă ca standardele să fie riguros respectate, înțelegi? Insistă ca standardele să fie menținute la cel mai înalt standard, la absolut cel mai înalt standard. Băgala și Măsa. Omul are dreptate. Are dreptate, nu vorbește prostii. Prostii, bineînțeles că nu vorbește prostii. Restaurantul ăsta e mai valoros decât viața lui. Omul ăsta nu glumește cu nimic. L-am cunoscut în trecut. Ce vrei să spui? Când era șef bucătar. Cine dracu mai sună? Da. Cum? Am spus să nu mă sunați? E aniversarea anunții mele. Cine era? O curvă. A doua masă. Sunt atât de mândră de tine. Da? Da, și știu că oamenii aceia sunt oameni buni. Oamenii aceia care cred în tine. Sunt oameni buni, nu-i așa? Oameni foarte buni. Și când o să-i cunosc, când o să mă prezint lor, o să mă trateze cu respect, nu-i așa?
N-or să mă reguleze după un fișier. Bună seara, De masă se apropie Sonia, metres d'hotel. E totul în regulă? Admirabil. Nu aveți vreo nemulțumire? Absolut nicio nemulțumire. Numărul 1 pe toată linia. Oh, ce compliment încântător! Spus din inimă. Ați fost la teatru? La operă. La operă? Și ce ați văzut? Se întâmpla o sumedenie de lucruri și foarte mult cântat. De fapt, cântece cu duiumul nu se mai opreau, nu-i așa? Da. Aș vrea să te întreb ceva. Da, mă puteți întreba orice doriți. Ce educație ai primit? Ciudat! Toată lumea îmi pune această întrebare. Tuturor li se pare un subiect interesant și eu nu înțeleg de ce. Nu-i ciudat? Atâția oameni să-și exprime curiozitatea în legătură cu educația mea. Nu-mi dau seama de ce. Ce doriți dumneavoastră să știți este de bună seamă cum am ajuns la poziția pe care o dețin acum, metres d'hotel, nu-i așa? Asta e întrebarea dumneavoastră. Ei bine, m-am născut în Bethnal Green, mama mea era pedicuristă și tată nu am avut. E fantastic. Spuneți-mi, nu ați vrea să gustați o bucățică de budincă? Ce bucățică? Vreau chiar o bucățoaie. O bucățoaie de budincă! Ți-am povestit vreodată de budinca pe care o făcea mama mea? Nu mi-ai povestit niciodată. Te rog, povestește. Chiar vrei să-ți povestesc? Sincer? Iubitule, dă mâna ta, așa. Asta e mâna ta. Uite cum îți țin mâna. Acum te rog, povestește-mi. Te rog, povestește-mi despre budinca pe care o făcea mama ta. Cum era? Ca și cum te-ai neca într-un ocean de abundență. Ce frumos. Ești un poet. Da, pe vremuri visam să ajung poet, dar nu m-a încurajat taică-mi, gândea despre mine că sunt un rahat. Era gelos pe tine, asta-i. Vedea oamenii în țară în tine. Se temea că vrei să-i furi nevasta. Nevasta? Mă rog, dar știi ce se spune. Ce? Știi ce se spune. Chelnerul vine la masa lor și le toarnă vinul în pahare. Aveți ceva împotrivă dacă interjectez? Cum? M-am întrebat, vă supărați dacă fac o interjecție? Ne-ar face plăcere. V-am auzit mai înainte vorbind despre T.S. Eliot. Ne-ați auzit? Da, și mi-am spus că poate v-ar interesa să știți că bunicul meu l-a cunoscut foarte bine pe T.S. Eliot. Zău. Da? N-am să afirm că erau prieteni la cataramă, dar nici o simplă cunoștință cu care doar te saluți. De fapt, i-a cunoscut pe toți. Ezra Pound, W.H. Auden, C. Day Lewis, da? Louis MacNeice, Stephen Spender, George Barker, Dylan Thomas. Și dacă mergeți cu câțiva ani în dărât, era tovarăș de beție cu D.H. Lawrence. Nu. Da, Joseph Conrad, Ford Madox Ford, W.B. Yeats, Aldous Huxley, Virginia Woolf și Thomas Hardy la bătrânețe. Bunicul meu își croia un locșor în politică la vremea aceea. Da, unii vedeau în el un viitor ministru de finanțe sau cel puțin primul lord al amiralității. Dar el a preferat să fie comandantul unui batalion în războiul civil din Spania și s-a dovedit că își petrecea timpul liber în Statele Unite, unde era prieten intim cu Ernest Hemingway. Da, jucau împreună Jim Rami până se întorceau vacile de la păscut. Da, era prieten de chef și cu William Faulkner, Scott Fitzgerald, da, Upton Sinclair, John Dos Passos. Știți, toată gașca veselă din Chicago. Asta nu mai vorbesc de John Steinbeck, Erskine Caldwell, Carson McCullers și alți membri ai conglomeratului din sudul profund, vreau să spun. Adică ceea ce încerc să spun este că un om ca bunicul meu era prezent, pretutinde, și nu se mișca fără Biblia lui de buzunar și era mare meșter la biliard. A rămas neabătut în centrul vieții intelectuale și literare din deceniile 10, 20 și 30. Da, a fost nașa lui James Joyce.
Lucrezi de mult aici? De ani de zile. Și ai de gând să rămâi până se schimbă direcția? Insinuați că s-ar putea să-mi dea un șut? Nu, n-ar face una ca asta. Un om atât de drăguț ca dumneata. Ca să fiu brutal de sincer, nu cred că mi-aș mai putea reveni vreodată dacă mi-ar face asemenea figură. Locul ăsta e pentru mine ca pântecele mamei. Prefer să rămân în pântec. Prefer să zac acolo decât să mă nasc. Da, nu te condamn, auzi? Data viitoare când mai vorbim despre T.S. Eliot, te anunț printr-o carte poștală. M-ați face fericit. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Sunteți niște oameni incredibil de încântători. Ce drăguț din partea dumitale. Nu. Încântători și încântați. Ce tip fermecător. Prima masă. Nu o să vă vină să credeți. Nu o să credeți. Și vă voi spune ce o să vă spun, pentru că știu că sunteți prietenii mei. Și știu că voi țineți la mine pentru că eu cred în familia și în prietenii mei. Pentru că știu că voi țineți fundamental la mine, înțelegeți? Aveți încredere în mine din străfundul sufletului vostru. Mă respectați din străfundul sufletului vostru. Alminteri, nu v-aș spune ce am să vă spun. Nu v-aș face aceste destăinuiri dacă aș ști că mă urâți. Nu aș putea fi deschis și onest față de voi dacă aș gândi că voi gândiți despre mine că sunt un morman de căcat. Dacă ați ști că vreți să mă vedeți spânzurat, înnecat, tăiat în patru, dacă așa ar sta lucrurile, n-aș putea fi cinstit și onest față de voi niciodată. Nu o să vă vin a crede. Ei bine, cândva m-am îndrăgostit. Și fata de care m-am îndrăgostit mă iubea și ea. Știu că mă iubea. Nu e vorba de mine, scumpule. De cine? De ea. De ea? Nu era ea. O fată. Făceam plimbări pe malul râului. Lambert s-a îndrăgostit de mine pe platforma de sus a unui autobuz. A fost un drum scurt, dar a fost de ajuns. Tremura din cap până în picioare, mi-aduc aminte. Când m-am întors acasă, m-am așezat pe patul tău, ții minte? Da. O duceam pe fata aia la plimbare pe malul râului. Eram tânăr. Eram un puștan. Curios. N-am știut niciodată nimic de fata asta. Și te cunoșteam foarte bine, nu? Cum adică mă cunoșteai foarte bine? Nu știai nimic despre mine. Nu știi nimic despre mine. Cine mă ești tu? Sunt fratele tău mai mare. Eu vorbesc despre dragoste, băiete. Știi, despre sex adevărat, despre iubire, despre plimbări mână în mână pe malul unui râu. Auziți, l-am văzut când s-a născut. Știți cum arăta? Ca un alcoolic. Pricăjit și ud ca o știucă. Nici nu putea să stea în picioare. Tremura ca frunza pe platforma autobuzului ăluia. N-am să uit niciodată. Eram acasă când te-ai întors. Îmi aduc aminte ce ai spus. Ce? Ai venit în camera mea, te-ai așezat pe patul meu. Și ce a spus? Vreau să spun că eram surori, nu-i așa? Da, mă rog, și ce a spus? N-am să uit niciodată ce ai spus. Te-ai așezat pe patul meu, nu? Da. Ți-aduce aminte? Da. Fata aceea mă iubea. Asta încerc să vă spun. Nu ți-aduce aminte ce ai spus? Da. Masa a doua. Richard se apropie de masă. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Totul e în ordine? Clasa 1. Poți să spun ceva? Desigur. Toată lumea e fericită în restaurantul dumitale. Adică și femeile și bărbații. Faci oamenii fericiți. Da, ne place să credem că e un restaurant fericit. Este un restaurant fericit. De pildă, uite-te la mine. Uite-te la mine. Eu sunt un om cu o personalitate fundamental dezechilibrată. Unii ar spune despre mine chiar că sunt psihopat. N-am dreptate? Ba da.
Dar când mă găsesc în restaurantul dumitale, brusc mă eliberez de toate tendințele psihopate. Nu mai simt nevoia să-i ucid pe toți cei de față. Nu mai simt nevoia să pun câte o bombă sub curul fiecărui ins. Încerc o senzație diferită, un simț al echilibrului, al armoniei. Simt că iubesc pe comesenii mei. Cum îți explici? Ambianța. Da, cred că ambianța este lucrul acela intangibil care nu poate fi definit. Adevărat! Am avut pe vremuri la școală un profesor care susținea că ambianța e ceva care te înconjoară. Așa ne spunea într-una. Locuia într-o căsuță dintr-un sătuc, dar nu ne invita niciodată la ceai pe vreunul dintre noi, elevii. Curios că spui lucrul ăsta. Și eu am crescut într-un sătuc. Nu, zău, chiar da? Da, nu-i ciudat? Într-un sătuc de la țară. Chiar la țară? Efectiv. Și tatăl meu m-a dus odată la cârciuma din sat. Eram atâtica, mic, prea mic, desigur, ca să țin tovărășii la halba de bere. Dar m-am uitat înăuntru. Bârne negre. Pe acoperiș? Da, susțineau tavanul. Moșneci care pufeau din pipe, niciun fel de muzică. Cornuri cu brânză, castraveciori murați, fericire. Cred că restaurantul ăsta pe care îl lăudați cu atâta amabilitate e inspirat din cârciuma aceea veche din copilăria mea. Sper că ați observat că de îndată ce vă așezați la masă vi se servesc castraveciori din partea casei. De la dumneata. A fost ideea dumitale. Conceptul acestui restaurant rezidă în cârciuma aceea din copilăria mea. Prima masă. Doresc să ridic paharul în cinstea cui? A soției mele, a aniversării noastre. Iubitule, ți-ai adus aminte. Dar doresc să ridic paharul. Vă cer și voi să ridicați paharele pentru soția mea. Sunt așa de mișcată, zău, așa. Trebuie să spun... Ridică dracului paharul ăla și taci din gură. Dragule, dar asta e agresiune curată. De obicei nu se pretează la agresiuni curate. De obicei le maschează sub cuvinte mieroase. Dar ce s-a întâmplat, puișor? Nu, are guturai, vă spun eu, asta s-a întâmplat. Da, nu, vreau să bem pentru aniversarea noastră. Suntem căsătoriți, firar să fie, de mai mulți ani decât pot să țin eu minte. Și nu mi se par prea mult. La mulți ani! La mulți ani! Păcat că nu sunt și copiii noștri aici. Când erau mici am petrecut atâta timp cu ei, drăguți, îngrijindu-i, Știu. jucându-ne cu ei, Hrănindu-i. fiindu-le mame. Întotdeauna m-au iubit pe mine mai mult decât pe el. La fel și pe mine, m-au iubit la nebunie. Eram mama lor. Da, și eu eram mama copiilor mei. Nu, dar n-au ținere de minte. Cine? Copiii n-au memorie, nu țin minte nimic. Nu țin minte cine le-a fost tată, cine le-a fost mamă. Totul e un gol pentru ei, o gaură în perete. Nu-și amintesc nici propria lor viață. Totul e în ordine. Perfect. Ați fost la operă seara asta? Nu. La teatru? Nu. Suntem la o sărbătorire. Cerule, zi de naștere! Aniversare. Sora mea și soțul ei, aniversarea zilei lor de nuntă. Minunat! Eu am fost prima ei domnișoară de onoare. Și eu cavalerul de onoare. Da, eram cât pe acest să eu trag la altar. Când cineva m-a oprit. Zău! Eu l-am oprit și deschisese fermoarul șlițului și am ars un genunchi în cur. Ar fi ieșit un scandal. Toată presa lumii era pe treptele bisericii. A fost întotdeauna un impetuos. Da, și aici la noi vin tot felul de oameni adunați de pe toate cărările vieții. Serios? Da, oameni de pe toate cărările vieții. Oameni din țări diferite. Spuneam adeseori, nu trebuie să vorbești englezește ca să te bucuri de o masă bună. Adeseori am spus lucrul acesta. E ca în chestiunile de sex, nu-i așa? Nu trebuie să fie englez ca să guști o partidă zdravănă de sex. Nu musai să vorbești englezește ca să-ți placă să faci sex. Multor oameni le place să facă sex fără să fie englez, nu? De exemplu, eu am cunoscut vreo doi belgieni cărora le plăcea foarte mult să facă sex și nu cunoșteau o boabă de engleză. La fel și ungurii. Da, am cunoscut odată un tip care se născuse în Venezuela și nu știa o boabă de engleză. Și îi plăcea să facă sex? Sex? Da, e ciudat că povestești întâmplarea asta. Eu am cunoscut odată un bărbat din Maroc care era foarte interesat de sex. Și ce s-a întâmplat cu el? Uite, vezi. Acum m-a indispus. Acum îmi vine să plâng. Dragă, te-a părăsit? Nu, a murit.
A murit în brațele altei femei. Era tocmai în exercițiul funcțiunii. Îți dai seama cât de tragică a fost viața mea. Eu îmi dau seama, nu știu dacă și ceilalți. Și eu îmi dau seama. Și eu, da. Și eu vă doresc o seară plăcută. Mulțumim. Drăguță femeie. Da. Chelnerul vine la masa lor și le toarnă vinul în pahare. Aveți ceva împotrivă dacă interjectez? Ce? Nu. Vă supărați dacă interjectez? Dar te rog. Adică vreau să spun, vă supărați dacă fac o interjecție? Nu. Wow! Puțin mai devreme v-am auzit spunând ceva despre sistemul studiourilor din Hollywood în anii 30. Da, ai auzit? Da. Și mi-am spus că poate vă interesează să știți că bunicul meu era bun prieten cu o sumedenie de staruri de cinema din Hollywoodul acelor vremuri. Da. Obișnuia să se îmbete cu Clark Gable. Da. Și cu Elisha Cook Jr. Și a fost unul dintre puținii englezi care s-au încurcat cu Hedy Lamarr. Nu zău. Era bună la pat? Bunicul zicea că era foarte picant. Te cred că era. Desigur, pe atunci activa la Hollywood o mafie irlandeză, bine organizată. Și existau legături strânse între unii faimoși actori de film irlandezi și unii faimoși gangsteri irlandezi din Chicago. Al Capone și Victor Mature, de exemplu. Amândoi erau irlandezi. Sau faimosul gangster John Dillinger și faimosul actor Gary Cooper. Erau evrei. O vedeți pe fata de la masa aceea? Care? Hai. Care? I-am tras-o pe când avea 18 ani. Pe malul râului? Lambert, tu ești! Suki, mă mai ții minte? Da, te mă mai ții minte? Orică te țin minte, orică te țin minte. Ți-l prezint pe soțul meu, Rasă. Bună seara, Rasă. Bună seara, Lambert. Vă prezint pe soția mea, Julie. Bună seara, Suki. Bună seara, Julie. Bună seara, Julie. Bună seara, Russell. Vi-l prezint pe fratele meu, Matt. Bună seara, Suki. Bună seara, Russell. Bună seara, Matt. Bună seara, Matt. Vă prezint pe soția lui, Prue. E sora lui Julie. Nu se poate. Ba da, noi suntem surori și ei sunt frați. Bună seara, Prue. Bună seara, Russell. Bună seara, Bună seara, Suki. Luați loc. Înghesuiți-vă. Beți ceva? Da, Ce doriți să beți? O picătură din vinul acela roșu ar face minuni. Tu, Suki? Și ea o să ia același lucru. Lambert, mai ești obsedat de grădinărit? Eu? Da, când am cunoscut pe Lambert era pur și simplu obsedat de grădinărit. Mă rog. Aș spune că acum obsezia mea pentru grădinărit e moderată. Îmi place iarba. Într-adevăr, îmi place iarba. Iarba verde. Pe vremuri îți plăceau florile, Lambert, îți mai plac florile. Adoră florile. Acum câteva zile l-am văzut golind oala de noapte într-o bază cu prim. Când l-ai cunoscut tu, Suki, pe soțul meu, ai crezut că e obsedat de grădinărit, nu? Da. Ei, eu de când îl cunosc, cred că e obsedat de fundurile fetelor. Da, niciodată n-a știut ce vrea. Eu muierat. Ce vrei să spui? De unde știi? Hai, nu te enerva. Sunt lucruri care țin de trecut. Ce anume? Uneori am impresia că trecutul nu a trecut. Adică cum? Vrei să spui că ieri a devenit azi? Exact, dar și tu simți la fel, Da. Cai vezi pe pereți. Totuși să știi că n-aș mai vrea să trăiesc încă o dată. Zău, tu ai dori? O singură dată mi se pare mai mult decât suficient. Ba, eu aș dori să mai trăiesc o dată. Da. De fapt, o să fac tot ce pot ca să trăiesc încă o dată. Am de gând să mă întorc pe lumea asta sub chipul unui om mai bun, o persoană mai civilizată, o persoană mai gentilă, o persoană mai plăcută. Imposibil. Mă întreb unde s-au cunoscut ăștia doi. Adică Lambert și Suki. În spatele unui fișier. Dar ce e un fișier? E ceva în dărătul căruia te pitești. Nu, Julie, nu, dragă, nu, mă confunzi. Și acum cu ce te ocupi, Suki? Acum sunt profesoară, predau copiilor mici. Băiețașilor și fetițelor? Da, tu? O, Julie și cu mine ne ocupăm de acțiuni caritabile. Trebuie să fie o muncă obositoare.
Da, ne dedicăm zi și noapte, nu-i așa? Există atât de multe cauze nobile. Russell, ești bancher, nu-i așa? Așa e. E bancher. Un mare viitor în față. Mă rog, așa consideră eu. Vreau să spun o întrebare. De unde ai știut că e bancher? Bă, ținuta lui. Nu e clar. Ah, da. Și voi doi? Noi doi? Da. Mă rog, noi suntem consultanți. Mergi și cu mine. Consultanți în materie de strategie. Nu înțeles. Consultanți în materie de strategie. Dar asta nu înseamnă că purtăm arme. Nu avem nevoie. Suntem consultanți în materie de strategie de pace. Da, a păcii universale. Salvgardarea păcii. Minunat. Ce? Efectiv impresionant. Am avea nevoie de mai mulți oameni ca voi, care să știe să-și ia răspunderea, care să se implice, să salveze pacea, să consolideze pacea. Avem nevoie de mai mulți oameni ca voi. Cred că o să pun chestiunea asta în discuție la banca mea. Banca mea e tot mai substanțială pe minut ce trece. O să discut cu ei. O să le ofer o masă în City. Cunosc restaurantul ideal, unde toate chelnerițele au țâțe mari. Nu împingi un pic prea mult țâțele pe primul plan? Eu? Da, tu. Păi credeam că tu faci lucrul ăsta. Ai grijă, ai grijă. Vorbești cu soția ta. Mai respectos, amici. Respect. Asta e tot ce-ți cere. Nu-ți cerem un lucru prea mare. Nu, dar e crucial. Și cum merge în zilele astea consultația strategică? Oh, foarte bine, bătrâne, foarte bine. Foarte bine. Foarte Tocmai am ajuns la momentul receptării celui mai bun ceai din China. Richard și Sonia vin la masă cu o sticlă uriașă de șampanie, însoțiți de chelnerul, care duce o tavă cu pahare. Toți rămân cu respirația tăiată. Ca să celebrăm o prețioasă aniversare a zilei de nuntă. Cea mai bună dintre șampaniile bune! Cel mai bun să câștige. Femeia câștigă întotdeauna. Întotdeauna. Asta e realmente o veste bună. Femeia câștigă întotdeauna. În sănătatea fericitei perechi, Domnul să-i binecuvânteze. Domnul să-i binecuvânteze pe toți. Lucrăm din inimă, o facem din inimă. Asta e secretul, nu-i așa? Da, punem inimă. Vrem ca toată lumea să fie mulțumită, o spun deschis. Da. Ceea ce ai spus înseamnă mult pentru mine. Dă-mi voie să te strâng la piept. Și dă-mi voie să te strâng și pe tine pe la mine? piept. Nu, mulțumesc. Știți, e un lucru atât de rar. În mod normal nu se întâmplă asta. În mod normal nu se întâmplă asemenea lucruri. Oamenii normali, știți, oamenii normali sunt atât de distanți unii față de ceilalți. Eu sunt atât de mișcată de faptul că sunteți surori. Da? Și eu am avut o soră. Da, dar s-a măritat cu un străin și n-am mai văzut-o. Unii străini sau cum se cade? Eu găsesc că străinii sunt fermecători. În seara asta majoritatea clienților din restaurant sunt străini. Știți, soțul surorii mele avea foarte mult farmec, dar avea și o mustață enormă. Da, la nuntă a trebuit să-l sărut. Nu pot să vă spun ce oribil a fost. Știți, eu am o piele foarte sensibilă. Are ceva împotrivă dacă interjectez? Poftim? Vă supărați dacă fac o interjecție? Nu înțeleg ce vrei să spui. I-am auzit mai înainte pe oamenii aceștia vorbind despre Imperiul Austro-Ungar și mă întrebam dacă au auzit vreodată de bunicul meu. A fost incredibil de intim cu însuși arhiducele și odată a luat ceaiul cu Benito Mussolini. Cu toții jucau poker împreună, inclusiv Winston Churchill. A avut o viață realmente stranie. Mi-a povestit că odată s-a îndrăgostit de o femeie care s-a dovedit a fi bunica mea. Dar a pierdut-o pe undeva. A dispărut, cred, într-o furtună de nisip. În deșert.
Pe vremea aceea bunicul meu era tot ce putea visa un bărbat să fie. Era înalt, brun și frumos, plin de bunăvoință. Hei, dădea o mână de ajutor până și unui schilot fără picioare care se târa pe burtă prin mâzga și noroiul unui sat de țară. Da, îl ridica, îi arăta drumul și îl îndrepta spre direcția bună. Din punctul ăsta de vedere era ca Iisus Hristos. Și era un tip sociabil. Îi plăcea societatea prietenilor lui. W.B. Yeats, T.S. Eliot, Igor Stravinsky, Picasso, Ezra Pound, Bertolt Brecht, Don Bradman, surorile Beverly, formația Ink Spots, Franz Kafka, The Three Stooges. Hei, Richard, a fost un dineu excelent. Mă bucur. Uite, banii ăștia sunt pentru tine. Nu, zău așa. Ăștia-s pentru tine și ăștia-s pentru tine. Nu, te rog. Să ții vârânsăn? Nu! Sau mai bine, stai puțin. Spune-mi, porți porjartier? Să ții vârân porjartier. Chelner! Și ăștia-s pentru tine. Fii atent pe unde calci. Grozav dineu, grozav restaurant, cel mai bun din țară. Da, e cel mai bun. Spune că este cel mai bun din lume. Exact. Russell, Suki, achit eu nota voastră. Nu se poate. Nu, e aniversarea anunții noastre. Da sau nu? Richard, trimitem nota lor. Și nota noastră. Trimitem ambele note. Suki. Da? În amintirea trecutului, da? Da. Vă vom revedea curând? Absolut. La revedere atunci, pe curând, vă așteptăm la viitoarea aniversare, de așa. Mai urmează multe aniversări, fiți convinși. Mai avem multe de celebrat. Sigur ca noaptea! Cine-i în față? Ferește-te din drumul nostru, târfă bătrân și poață. Cine-i în față? Ce drăguț din partea lui să ne achite nota, nu? Da, probabil că a fost nebun după tine. Nu era chiar atât de nebun după mine. Da. Pur și simplu îi plăcea. Știi tu ce? A mea. Ce anume a ta îi plăcea? Știi tu ce? A mea. Fabuloasă seară! Fabuloasă! Deci, pe curând. Pe curând! Mâine dimineață vin aici pentru micul dejun. Excelent! Pe curând! A fost o plăcere să te cunosc, Sonia. Sper să vă revăd în curând. Pe curând. Pe curând! A fost o plăcere să te cunosc, Suki. A fost o plăcere să te cunosc, Julie. Pe când eram copil, bunicul meu obișnuia să mă ia cu el la marginea stâncilor, unde stăteam și ne uitam la mare. Mi-a cumpărat un telescop. Numai azi nu cred că mai există vreun telescop în magazine. Mă uitam prin telescop și uneori zăream o barcă. Barca se mărea, creștea prin lentilele telescopului. Uneori vedeam și oameni în barcă. Câte un bărbat, uneori și o femeie, sau câteodată 2 bărbați. Marea scânteia. Bunicul meu m-a introdus în misterul vieții și încă mai rătăcesc în mijlocul acestui mister. Nu nimeresc ușa de ieșire. Bunicul meu a reușit să iasă. Pur și simplu a ieșit din el. A lăsat misterul în urmă și n-a mai întors capul. L-a înțeles cum trebuie. Aș dori să mai fac o interjecție. It's silly. You go around